inclusiv eu am avut o pacientă, mulți pacienți, dar aceasta este o pacientă pe care o să o țin minte, cred că toată viața mea, în momentul în care a venit în clinică, mi-a spus: Andrei, eu am probleme în momentul în care mă aplec după copil, pentru că medicul mie mi-a spus că nu mai am voie să mă aplec niciodată să ridic ceva de pe jos, că o să-mi pleznească coloana. Inclusiv a fost o publicație în 2019 de către WCPT în care spuneau că pentru o persoană oarecare, ca să trăiască un sentiment de bine și să se simtă bine în propriul corp, să fie sănătos, ar fi indicat să aibă parte de... Și nu e neapărat că trebuie să ne vedem noi musculatura pe noi, că arată mai bine, că e mai mare sau lucruri de genul, ci pur și simplu să vedem că mușchii noștri sunt acolo pentru noi, ne ajută să ne ducem până la capăt scopurile pe care le avem, fie că vreau să sar săritura în lungime acum sau diferite scopuri pentru care ne antrenăm. Și unul dintre beneficiile gigantice pe care ni-l aduce workout-ul în mare parte. Că pentru mine a fost iluminant să înțeleg că eu am nevoie de mușchi ca să trăiesc bine, nu ca să arăt bine neapărat. Salutare, prieteni! Am ajuns la un episod pe care eu personal îl aștept, cred că de 1 an și 3 luni. Momentul în care înregistrăm este octombrie 2022 și eu aștept momentul ăsta din iulie anul trecut, pentru că o să avem un invitat care nouă echipă ne-a făcut foarte mult bine. Eu am făcut sport de performanță dintre a 5-a între a 12-a și l-am făcut fără cap, fără călăreț. Era pe modelul pe care colegul meu Vlad, aici în spatele camerelor, care mi-a fost coleg de clasă și de antrenamente, și l-aduce bine aminte, genul de activitate fizică în care am pus multă presiune pe articulații, pe spate și pe noi în general, fără să înțelegem o bună relație cu corpul nostru sau o bună relație cu sportul în general. An mai târziu, probleme cu spatele, de la probleme minore specifice vârstei, după 30 mă ține puțin spatele, până la probleme foarte nasoale în care n-am putut să mă dau jos din pat sau am rămas blocat la duș, sprijinindu-mă cu o mână de un perete și cu o mână de peretele dușului. În episodul curent, dragilor, trecând peste aceste detalii intime din viața mea medicală, o să povestim despre relația noastră cu corpul, respectiv starea de bine plecând de la relația cu corpul, și avem alături de noi un invitat pe care eu abia îl așteptam în podcast, respectiv Alexandru Andrei Anca, fizioterapeut, kinetoterapeut și un om despre care am multe să vă spun, dar mai important decât orice altceva e că e persoana care, după mai bine de jumătate de viață de probleme cu spatele, în ceea ce mă privește, e prima persoană care m-a ajutat să înțeleg ce se întâmplă cu spatele meu și cu care lucrez de 1 an și 2 sau 3 luni la a fi într-o stare fizică care să-mi permită să trăiesc așa cum am nevoie. Omule, bine ai venit! Mai avem aici un fan sport și anume pe Luciana. O să vorbim despre relația noastră cu corpul și cu sănătatea fizică și cum sănătatea asta fizică, respectiv mișcarea, ne ajută în toate aspectele vieții. Andrei, bine ai venit! Vă mulțumesc pentru invitație. Cu mult drag. Andrei este îmbrăcat în straiele festive astăzi la înregistrare, dar de obicei el este îmbrăcat mai aproape de cum sunt eu îmbrăcat. Noi o să facem și niște demo-uri, dragilor, pentru voi azi, să vedeți cum anume ar merita făcute niște exerciții care să nu contribuie neapărat doar la performanță, ci și la o stare de bine cotidiană. Așa. Andrei e un om care a învățat foarte, foarte mult și pe lângă faptul că a trecut și prin cursul nostru PCM și prin multe alte cursuri de specializare în domeniul lui, noi avem aici o listă pe care Luciana o să ne o povestească așa cum v-ați obișnuit despre ce calificări și ce experiență are Andrei, dincolo de diplome, titluri și alte lucruri care sigur contează. Calitatea umană e ce a făcut o mare, mare diferență. După ce termin, Luci, cu prezentarea, o să zic 2 vorbe și despre cum ne-am cunoscut și în ce moment eram și de acolo dăm drumul la conversație. Mulțumesc tare, tare mult, Paul. O să fiu foarte scurtă astăzi în prezentarea lui Andrei, pentru că o să povestim mai multe pe parcursul episodului ăstuia și episodul următor pe care o să-l mai vedeți, pe care l-avem înregistrat cu el. Și o să încep așa, cu faptul că povestea lui Andrei a început undeva în jurul vârstei de 15 ani, din pasiune.
a început să cocheteze cu domeniul medical pe atunci. Astăzi este specialist musculoscheletal care a absolvit OMTRO, asta vine de la Orthopedic Manual Therapy Romania, care e un curs acreditat de internațional de IFOMPT, poate ne povestește Andrei ce e aia, și care durează în jur de 2 ani. Andrei a mai fost voluntar în echipa medicală UEFA Euro 2020 în București și are o experiență de 9 ani în domeniul medical, timp în care a avut și rol de voluntar, dar și de angajat și a reușit să experimenteze mai multe fațete ale universului ăstuia și să acumuleze diverse perspective despre tratarea pacienților și relaționarea cu aceștia. Și o să vedeți în discuția pe care o avem astăzi de ce considerăm că e foarte importantă și componenta asta de relaționare, iar specializat pe zona de kinetoterapie, Andrei activează de 4 ani. Și vă mai spun un singur lucru, și anume că a lucrat în spitale precum Monța, Regina Maria Ponderas și a făcut voluntariate în diverse clinici pe partea de recuperare medicală, dar și în diferite spitale. Andrei, mulțumim tare, tare mult încă o dată că ai acceptat invitația noastră și hai să pornim la treabă. Mi-am notat întrebări și sunt super curioasă. Avem multe întrebări. Dragilor, eu vă dau puțin context personal în relație cu Andrei. Undeva, cred că încă de până liceu, am început să merg la medic pentru probleme cu spatele, respectiv cu genunchii, pe care eu o perioadă lungă de timp le-am pus pe seama voleiului. Voleiul e un sport care te solicită destul de mult și când îl faci și fără, echipamente necesare sau imaginați-vă că făceam antrenamente în tenis câteodată, nu foarte sănătos pentru spate. Eu am trăit probleme cu spatele, eu am 1,89 m și în lower back, în partea inferioară, zona lombară, de când îmi aduc aminte să fi venit în București, deci de pe la 18 ani, poate chiar și mai devreme, multe probleme. La început erau ocazionale, din când în când mai apărea câte o tensiune în zona aia care mă ținea blocat în unele momente, până când în 2021, mi-aduc aminte după o perioadă foarte, foarte solicitantă profesional, am mers la mare cu Alexandra, eram la Olimp, am zis să vedem ce s-a mai întâmplat pe acolo și mi-aduc aminte că m-am ridicat de pe scaun de la masă și în timp ce mă ridicam, deci eram cumva în poziția asta, am simțit un cuțit în partea asta inferioară a spatelui, în zona lombară, am transpirat instant, am simțit că îmi vine să plâng de durere și preț de vreo jumătate de oră am stat ținându-mă ori așa în mâini, ori sprijinind cât pe o parte, cât pe alta, pentru că nu puteam să respir de durere. Au urmat câteva zile în camera de hotel unde Alexandra cred că mi-a dat medicamente pentru cai, analgezice, ketonal, nici nu mai știu tot ce am luat. Era una care îmi plăcea mie mult, Doreta, după care și dormeam după medicamentul ăsta și, am deplasarea până la vârsta de 33 de ani atunci, da? Deci vreau să vă dau tot contextul cu toată deschiderea. La 33 de ani mă deplasam din pat până la toaletă cu un cadru de rufe, că n-aveam baston sau cârje, pentru că atât de tare mă durea. Mă sprijineam efectiv în cadrul ăla de rufe ca să nu pun presiune pe spate. Nu știu exact cum, dar am reușit după 3 zile să conduc până la București și cred că la 1 sau 2 zile după ce m-am întors, la recomandarea lui Dragoș Bucurenci, un prieten foarte bun și vechi, am luat contact cu Andrei, mi-a zis: Dragoș, am pe cineva care vine acasă. La momentul respectiv, Andrei avea timp și resurse să vină acasă. Eu, din cauza supraîncărcării care parțial a dus și la problemele astea cu spatele, n-aveam fizic timp să mă duc la o clinică cu regularitate și așa l-am cunoscut pe Andrei. Și de ceva am făcut intro ăsta. Andrei a fost singurul profesionist din domeniul medical pe care eu l-am întâlnit vreodată în toată viața mea, care a stat 2 ore de vorbă cu mine despre stil de viață. Ce mănânc, câtă apă beau, cu ce mă încalț, cum arată o zi din viața mea, câtă mișcare fac. Din astea 2 ore, cred că undeva la o jumătate de oră a făcut teste cu mine să vadă dacă e neuromusculo sau scheletal, dacă problema mea vine de la nervi, de la mușchi sau de la probleme articulare. Ceea ce pe mine m-a impresionat încă de atunci și aia m-a determinat ca 1 an și 3 luni sau cât timp a trecut de atunci și până în prezent să continui să lucrez cu el. Și am învățat foarte multe de la el în timpul ăsta și m-am gândit că ar fi foarte fain, deși noi avem mai mult focus pe zona asta psihologică și neuroștiințifică, să avem o conversație în studio cu un om
care să ne explice cum putem să avem o mai bună relație cu corpul nostru și ce tipuri de mișcare ne pot ajuta să rămânem într-o stare de bine. Noi avem, conversația va fi structurată în stare de bine, afecțiuni și suferințe medicale, deci ce am trăit eu și ce o să avem și exercițiile pe care Andrei le făcea cu mine ilustrate și respectiv tratarea și ameliorarea condițiilor fizice. Deci episodul ăsta cu lunga introducere, că eu nu sunt capabil să vorbesc scurt, este atât dacă vă doriți stare de bine pe filiera asta fizică, dacă suferiți de o afecțiune neuromusculoscheletală, o să adresăm subiectul ăsta, respectiv dacă vreți să ameliorați o condiție fizică. În toate contextele astea sperăm ca conversația curentă să vă ajute și dacă vreți să urmăriți bucăți specifice din ea, o să le găsiți mai jos pe YouTube în timestamp-uri, în cum să numesc? Timestamp-uri. Așa să numesc. Bun. Prima temă în care o să intrăm, dincolo de introducerea asta pe care în afara credentialurilor, a titlurilor, a certificărilor, cursul ăsta OMTRO fiind totuși o certificare, nu știu cât sunteți în România, dar știu că sunteți puțini și foarte riguroasă, de la probe fizice, la examen teoretic. Eu am trăit certificarea lui Andrei alături de el, că un an din 2 cât a durat am fost acolo cu el. Mai merită spus că a lucrat încă de la 16 ani pe ambulanță, deci cu cazuri foarte grave sau problematice, a lucrat în Clinica Monța, a lucrat în Regina Maria, acum, pe lângă practica personală, îl găsiți și la Recondition, centru de recuperare medical. Un centru de recuperare medical, da. Bun. Deci, dragilor, un om cu multă experiență care ne-a făcut mult bine. Hai să dăm drumul la conversație. Prima întrebare și primul capitol, Andrei, din discuție, o să fac un pic paranteză de la ce avem aici. Vreau să te ajut, să te invit să ne descrii care e diferența între fizioterapie și kinetoterapie. Că de multe ori oamenii zic mă duc la kinetoterapie sau mă duc la fizio. Care e diferența și în ce situație ai nevoie de care? Sau... Într-adevăr, de foarte multe ori oamenii spun că fie merg la fizioterapeut, fie că merg la kinetoterapeut, însă în lumea medicală, fizioterapeutul și kinetoterapeutul sunt cam același lucru. Doar că în momentul în care spunem că mergem la o ședință de kinetoterapie, ne referim mai mult la faptul că mergem să facem exerciții terapeutice care au diferite scopuri la baza lor. Iar în momentul în care mergem să facem fizioterapie, practic mergem să lucrăm cu diferite aparate asupra corpului nostru. Electrostimulare, dinamice, mi-aduc aminte și de când eram copil, da, ce făceam la Schuler în Ploiești. Parte de masaj, de ultrasunet, de laser și așa mai departe. Deci cam pe asta se bazează partea de fizioterapie și partea de kinetoterapie. Exerciții la kineto vorbim mai mult de exerciții cu corpul sau... În partea de kinetoterapie ne referim inclusiv la exercițiile cu propriul nostru corp, dar de asemenea nu e necesar doar să lucrăm numai cu corpul nostru. Deci putem avea la îndemână inclusiv benzi de tensiune, putem să avem și aparate, deci putem diversifica în diferite moduri. Depinde scopul întotdeauna. Acum, pentru cineva care era în situația mea, noi ce am făcut? Fizio, kineto, terapie manuală? Da. Andrei a lucrat pe diferite zone din corpul meu, ore în șir, încercând să detensioneze. Ne descrie un pic unde se aplică fiecare, ca oamenii care ne privesc să-și dea seama, ok, deci cam la ce problemă intuiesc eu că am sau știu că am, m-ar ajuta asta sau mixul între asta și asta. Deci cu ceea ce noi am lucrat, întotdeauna pentru fiecare persoană care pășește în fața noastră, este indicat să facem o evaluare aceasta musculoscheletală de care tot vorbim și în urma acestei evaluări noi putem să ne dăm seama cauza care se află asupra pacientului, fie că este ea de cauză musculară, articulară sau neurologică. Iar tu, Paul, dacă îmi permiți să spun, Paul a avut parte de o cauză musculară care l-a incapacitat din a face diferite activități din viața lui, inclusiv asta pe scaun. Și noi, în urma acestei evaluări, după ce am luat decizia că este o cauză musculară, am trecut
La ambele schema. părți, da. Am făcut un mic plan de tratament în care am făcut atât exerciții cu scopul de a îi scădea durerea lui Paul, de a-i îmbunătăți mobilitatea și să întărim musculatura din zonă, dar de asemenea am făcut și pe partea de fizioterapie și masaj, de asemenea terapie manuală. În special, terapia manuală ajută în scopul de a ameliora durerile musculare, deci e un efect aproape instantaneu, iar partea de kinetoterapie este complementară. În majoritatea cazurilor, partea aceasta de kineto și fizioterapie merg îmbinate. Deci este foarte greu să spunem că una poate fără cealaltă. Poate în stagii mai avansate, în momentul în care vedem că nu mai avem nevoie de fizio, da, putem să ne ajutăm numai de parte de kinetoterapie, pentru că nu o să fie vorba de a înlătura durerea a la lung. O înlăturăm, după care putem să lucrăm pe scopurile pe care le avem. Andrei, uite, eu am o întrebare pentru tine. Ai zis că faci evaluare. Ăsta e primul lucru pe care îl faceți când vine pacientul la tine. Noi acasă avem cum să ne prindem dacă avem o durere, de ce natură este? Putem să avem parte de informații, astfel încât să ne gândim, ca să nu ne speriem în primul rând, pentru că oamenii, în momentul în care inclusiv poate să aibă o durere în zona inimii, poate să se sperie imediat, să se gândească aoleu, e inimă, Dorin. Aoleu. Da. Eu exact. Alexandru, partenerul meu, avea niște dureri care veneau din coloana cervicală și care radiau cumva pe piept și el a crezut că face infarct. La asta mă gândesc, cum să nu ne panicăm, ce indicii să luăm. Uite, dăm din casă și Dorin a avut, partenerul nostru din Mind Architect și membru fondator în podcast, a avut o durere cu mâna, nu mai știu, dreaptă sau stângă. A avut o durere pe umărul stâng care iradia pe mână și s-a gândit că atac cerebral, preinfarct, lucruri de felul ăsta. Tot în zona asta, apropo de cu ce idei poți să rămâi în cap, vreau să dau și eu un exemplu. Eu am mers la RMN-uri pentru durerile astea lombare, am făcut nenumărate RMN-uri parcursul vieții mele, unde cu aceeași foaie în față, unii oameni spuneau că am hernie, alții spuneau că am protuzie. Asta la spate. Odată am avut o experiență unde am căzut cu o motocicletă de enduro în pădure și am mers la 4 ortopezi diferiți. Unul era șeful secției de ortopedie de la Floreasca, nu mai știu cum îl cheamă, dar nici nu e relevant. Un mare domn profesor care s-a văzut cu mine 10 minute la intervenția unei cunoștințe care... Sigur, mi-a făcut rost de loc să vorbesc cu domn profesor, care, fără remene, a pus mâna pe picior, a apăsat în 2-3 locuri pe genunchi și a zis, e meniscul rupt, îți garantez, am 2 ore azi, dacă vrei te rezolvați. Eu zic, doctor, poate că așa e, dar n-ați vrea totuși să facem o radiografie, un remene, ceva? Dacă vrei tu să-ți arunci banii, sigur poți să o faci, dar eu n-am nevoie, că am văzut multe cazuri. Fac remene, scrie în medicul imagist, menisc intact. Ruptură de ligament de nu știu ce fel, scria acolo. Mă duc cu la domn doctor profesor, n-am mai mers, că el era convins că e meniscul. Am mers la alți 2 medici de la alte 2 spitale, din care unul dintre ei lucra cu o echipă națională, nu spun sportul, dar tot așa, o somitate, un om foarte important. Ambii, următorii 2, după ce am mers la întâlnirile cu dumnealor, ședințe plătite, evident, 5 minute au durat. Unul m-a certat că sunt inconștient, că merg fără orteză, că o să mi se lungească piciorul sau nu știu ce. Asta a fost experiența cu unul dintre ei. Și celălalt, care era medicul unei echipe naționale, mi-a zis că el nu știe ce să zică. După ce mi-a povestit toți influencerii pe care îi cunoaște și relația lui cu ei, în alea 5 minute a simțit să menționeze asta, s-a uitat la remene, a zis, nu știu încă ce să zic, vino și peste 2 săptămâni, încă 100 de lei sau cât era atunci sesiunea. Eu nu zic asta ca să demolez profesia medicală, zic asta pentru că omul ăsta a fost primul și singurul care a stat 2 ore cu mine, numai la evaluare, și nu o face cu mine pentru că sunt eu special, e practica pe care a avut-o cu toți colegii cu care a lucrat din echipă, pentru că partea asta de a ajuta inclusiv pacientul să înțeleagă ce trăiește. Vă dau exemplu personal, eu am crezut că am o problemă
articulară, că am efectiv coloana făcută praf, asta are legătură și cu ceva ce am auzit de la un medic de la Spitalul Județean din Ploiești când aveam 14 ani, că am discurile stafidite, sau nu mai știu cum să exprima, și că am degradarea unui om de 50 de ani. Deci, astea toate sunt replici pe care le-am auzit de la medici parcursul timpului și eu n-am mai lucrat nimic. Deci, când am terminat cu voleiul pentru zona lombară, niciun fel de antrenament până să-l cunosc pe el, tocmai cu gândul, dacă e erodată zona aia, nu pot să pun presiune pe ea să o fac praf, să nu mai merg. Deci, toate exemplele astea pe care le-am dat, tușez ideea asta că e foarte important în procesul de, cum îi spunem Andrei, evaluare, diagnostic. În procesul de evaluare, da, în mare parte. Să și comunicăm cu pacientul, să-l ajutăm să înțeleagă de ce facem ceva. Tu știu că ai făcut cu mine exerciții în care m-ai invitat să mă aplec, să vezi dacă simt durere, dacă mi-amorțește piciorul, dacă... Da, am făcut niște teste din partea aceasta de evaluare, tocmai în scopul de a afla dacă durerea ta are o cauză la mijloc de natură musculară, articulară, neurologică. Am testat toate posibilitățile și cea mai dominantă în momentul acela a fost cauza ta musculară. Și este într-adevăr, întorcându-ne la ceea ce ai spus tu despre diferitele situații pe care le-ai avut tu cu medicii, sunt foarte multe persoane, din păcate, care se întâlnesc cu diferite abordări, haideți să le spunem, tocmai neprofesionale, negative, ale domeniului medical, în care inclusiv eu am avut o pacientă, mulți pacienți, dar aceasta este o pacientă pe care o să o țin minte, cred că toată viața mea, în momentul în care a venit în clinică, mi-a spus: Andrei, eu am probleme în momentul în care mă aplec după copil, pentru că medicul mie mi-a spus că nu mai am voie să mă aplec niciodată să ridic ceva de pe jos, că o să-mi pleznească coloana. Și ăsta a fost ăsta a fost un steag roșu, pentru că persoana respectivă a avut cuvintele acelea în fiecare moment al vieții și a afectat-o. Deci să o conving pe ea să facă o mișcare banală, care este pur și simplu să ne aplecăm, să ridicăm ceva de pe jos, a avut nevoie de timp de convingere. Deci a fost tocmai de aceea. Ai avut să te lupți cu niște convingeri care au fost plantate acolo de oameni cu autoritate, unde marea noastră majoritate nici nu punem la îndoială ce auzim de la medic. Bun, o să avem o bucată de discuție în care intrăm în asta mai în profunzime. M-aș întoarce totuși la întrebarea care cred că a rămas un pic neadresată, și anume cum și dacă ne putem prinde noi verificând cu corpul nostru, deci, să nu ne panicăm. Da, într-adevăr. Putem să verificăm, o să dau un exemplu cât se poate de uzual, pentru că presupun că toată lumea are suferințe în zona coloanei vertebrale, fie cervicală, toracală, lombară, etc. Cum am putea să ne dăm seama, spre exemplu, că avem parte de o durere de natură neurologică, musculară, articulară. Deși eu în continuare vă recomand să vedeți un specialist, dar asta este pentru informația voastră, ca să nu vă speriați în momentul în care apar dureri. Spre exemplu, dacă avem o durere în coloana lombară, să zicem, în momentul în care ne aplecăm, în momentul acela simțim că ne doare, tocmai din cauza faptului că poate musculatura în momentul în care se alungește oferă durere. Pe partea articulară, în schimb, să zicem că dacă ne-am înclinat către direcția de mișcare care ne și produce durerea, am putea crede că este partea articulară, din cauza faptului că există o oarecare restricție în zona respectivă. Iar pe partea neurologică, semnele sunt foarte ușor de observat. Putem avea amorțeală, putem avea furnicături, slăbiciune, exact, fulgerături. Cam acestea ar fi câteva din exemplele pe care le-am în minte. Bun. Asta e
ceva ce eu găsesc că e util pentru fiecare dintre noi, nu să suplinim cu podcasturi vizita la medic sau la fizio sau kinetoterapeut, ci să ne facem o idee cam din ce zonă poate să ne vină durerea. Noi suntem mari fani cunoaștere în echipa asta și, dragilor, cunoașterea asta poate să informeze mai bine și unde merg. După aia, că dacă înțeleg ce descrie Andrei și mă prind că durerea mea e musculară, ok, atunci pot să lucrez cu un fizio sau kinetoterapeut. Dacă îmi dau seama că mie mi-amorțește piciorul în mod repetat, deși, uite, și aici poate merită o paranteză, că eu trăiam la un moment dat amorțeală picior, dar era din cauza mușchiului psoas. Am descoperit ulterior. Da. S-a lucrat pe zona asta, am mers la cineva în Franța și mi-a dispărut durerea. Poate ne povestești când ajungem la partea cu dureri. Dar ăsta e scopul cu care o să vă tot împărtășească Andrei detalii, tips and tricks așa, nu pentru autodiagnosticare, ci pentru a avea o hartă cu ajutorul căreia să vă orientați unde merg să cer ajutor. Mă duc la neurochirurg, mă duc la fizioterapeut, mă duc la ambii, cum adresez subiectul. Noi am zis așa, că avem conversația împărțită în 3 segmente. Primul e stare de bine și aș propune să mergem în zona asta pentru persoane care nu trăiesc neapărat o durere acută sau cronică, o problemă medicală, ci care pur și simplu vor să trăiască mai bine aplicând principii și tehnici din ce lucrezi tu. Contextul, dragilor, este că dacă ne uităm la BD, la firmele cu brigada diverse, mai ales cel de la mare, vedem că în România acum niște zeci de ani erau oameni mult mai fit, mai sănătoși fizic, psihic n-avem date neapărat, dar fizic clar. Dacă ne uităm la filmele alea, vedem că pe medie, populația, figuranții din film erau mai atletici, mai puțin supraponderali, mai puțin măcinați de durerile astea. Și, Andrei, aș vrea să te întreb așa. Dacă mergem la sală sau dacă nu mergem la sală și pur și simplu ne antrenăm acasă, în opinia ta, cu toți anii de experiență, cu toate formările, pe ce ar trebui să concentreze orice om, indiferent de vârstă, sex, nivel de venit sau lucruri de felul ăsta, ca să trăiască mai bine în propriul corp și să evite situațiile pe care le-am descris eu, în care rămâi blocat pe scaun la masă pentru că ai neglijat un anume tip de mișcare? Paranteză, eu din clasa 5-a până în prezent n-am avut o săptămână în viața mea în care să nu fac mișcare. Deci eu nu sunt un om care nu fac sport, dar am făcut sport fără cap. Cum ar arăta sportul sau mișcarea făcută cu cap? Ce recomanzi pentru stare de bine? Deci, pentru starea de bine, în primul rând, cred că ar fi foarte util ca ascultătorii, în cazul în care vor să se apuce de sport sau de sală, să își clarifice în primul rând care ar fi scopul lor. Pentru că activități fizice există la îndemână peste tot. Dar să zicem, în momentul în care vrem să mergem la sală, poate te gândești că vrei să mai pui niște masă musculară pe tine, poate te gândești că vrei să îți îmbunătățești puterea sau anduranța, etc. Fiecare aceste scopuri au anumite protocoale în spate susținute științific care să ajute omul să ajungă la obiectivele lui mult mai rapid. Ok. Te întreb specific pentru stare de bine, pur și simplu. Deci să presupunem că nu vreau neapărat hipertrofie, nu vreau neapărat masă musculară sau mai multă forță sau putere, vreau să mă simt bine în pielea mea, la modul la care să nu trăiesc dureri, să fiu un om funcțional motric, să nu rămân paralizat sau blocat când mă plec după sticle, cazul meu, tot așa din cauza durerilor lombare, să pot să-mi ridic nepotul, dacă am, sau copilul, de jos, apropo de exemplu pacientei tale, care a primit contraindicația asta. Deci, vorbim de nivelul de fundație. După aia putem intra în detalii pentru putere, pentru anduranță, pentru hipertrofie, dar dacă ai fi, nu știu, ministrul sportului, dacă mai avem așa ceva, ce crezi că ar fi de băgat obligatoriu la școală sau obligatoriu la birou ca să trăim stare de bine în propriul corp? În acest caz, dacă vorbim la o notă generală, inclusiv a fost o publicație în 2019 de către WCPT în care spuneau că pentru o persoană oarecare, ca să trăiască un sentiment de bine și să se simtă bine în propriul corp, să fie sănătos, ar fi indicat să aibă parte de activitate
medie intensă, ca să spun așa, în care 30 de minute, 45 de minute doar să facă orice tip de activitate care te transpiră, pe scurt. Deci 30-45 pe zi. 30-45 în săptămână, undeva la 5 zile a fost indicația lor. Aha. În schimb, în cazul în care poate nu avem acest timp la dispoziție sau nu avem 5 zile pe săptămână, ei au mai indicat și undeva la 4 zile pe săptămână în care să facem orice tip de activitate fizică intensă care să dureze undeva la 25 de minute. Deci, automat, intensitatea a crescut. Aha. Și de aici poate să fie absolut orice tip de exercițiu. Important e să ne mișcăm. Bun. Deci, sumarizez, am înțeles, fie 30-45 cu o intensitate care să Medie. ducă la transpirat, medie, de 5 ori pe săptămână, Da. ori de 4 ori pe săptămână, intensitate crescută, între 20 și 30 de minute. Între cam 25 ar fi media. 20-25, dar high intensity, să fie ceva intens. Poți să ne Exact. dai niște exemple, că poate sunt oameni care nu, așa, nu știu, de la biciclit, înnotat, alergat, nu știu ce. Sigur că da. Deci poate să existe, haideți să o luăm puțin pe parte de 30-45 de minute în care este o intensitate medie. Poate să se rezume și la faptul că putem să facem diferite exerciții, cum ar fi flotări, abdomene, genuflexiuni, exerciții... Lucruri care nu cer recuzită, nu cer aparatură. Lucruri care nici nu cer recuzită aparat și să zicem că sunt de bun simț, adică corpul ar trebui să fie capabil să facă aceste exerciții, tocmai ca să vedem și că suntem funcționali. Și hai să le și listăm. Deci zici Flotări, tracțiuni, dar aceasta are nevoie ca și recuzită o bară, abdomene, sau un bătător de covoare, ca în comunism, noi la asta facem tracțiuni. Bun, deci flotări, abdomene, tracțiuni. Da, genuflexiuni și am mai avea și îndreptările. La fel, acelea au nevoie de o bară, dar de asemenea am văzut improvizări chiar și în perioada COVID. Eu acum nu vă recomand chestia asta, dar am văzut improvizări chiar și în perioada COVID-ului exact. Era o mătură și erau bidoanele puse de o parte și de alta și erau asistate cu cârlige tocmai ca să poată să facă îndreptări. Exact. Din nou, nu recomand chestia asta, dar... Mai vreau să te întreb ceva, că pentru mine a fost foarte iluminantă chestia asta. Eu m-am gândit că exercițiile astea de tip flotări, tracțiuni, abdomene sunt pentru făcut mușchi, pentru construit masă musculară. Am înțeles după ce am ascultat multe podcasturi din afara țării, cu speranța că acum începem să punem o bază și pentru conversația asta la noi, în care am înțeles că masa musculară nu numai că ajută la prevenirea bolilor neurodegenerative și multe alte lucruri, dar masa musculară, ceea ce eu credeam că pun pe ei oamenii care vor să facă frumos și estetic. Bodybuilding. Da, bodybuilding și fonier, nu știu, când eram eu cel puțin în liceu, era modelul cu ceafa lată, maiou. Arnold. Da, exact, ăla era modelul estetic. Eu m-am gândit că e numai despre estetică chestia asta și că mușchi faci dincolo de cât poate susține corpul tău în mod normal, adică masa musculară pe care o ai pur și simplu făcând ce faci de obicei, pentru estetic. Zi-ne un pic care sunt beneficiile hipertrofiei, cultivării musculaturii pentru stare de bine și sănătate, că pentru mine a fost iluminant să înțeleg că eu am nevoie de mușchi ca să trăiesc bine, nu ca să arăt bine neapărat. Deci, aș vrea să fac și o mică paranteză aici, faptul că ce e mult strică. Adică dacă ne gândim la viața de culturist, ei nu pot să spun că duc o viață foarte favorizantă în partea asta de musculatură, adică nu ajută corpul. Chiar dacă îi vedem arătând atât de bine, musculoși, etc., corpul lor E chinuit, da, pe scurt. În schimb, ce aș putea propune este, da, dacă am vrea să lucrăm pe partea asta de masă musculară, beneficiile ar fi enorme atât pe parte de stres, mai scade stresul foarte mult în corpul nostru, starea de bine, de self-esteem, de încredere în sine în momentul în care mergem la sală sau facem diferite activități fizice,
tocmai ca să ne crească musculatura. Și asta are două valențe. Una e estetică și una e că ai încredere că poți efectiv să alergi, să sari, să ești funcțional. mult mai încrezător în corpul tău. Bun. Și nu e neapărat că trebuie să ne vedem noi musculatura pe noi, că arată mai bine, că e mai mare sau lucruri de genul, ci pur și simplu să vedem că mușchii noștri sunt acolo pentru noi, ne ajută să ne ducem până la capăt scopurile pe care le avem, fie că vreau să sar săritura în lungime acum sau diferite scopuri pentru care ne antrenăm. Și unul dintre beneficiile gigantice pe care ni-l aduce workout-ul în mare parte este, dacă vă vine să credeți sau nu, partea de odihnă. Ne ajută să ne odihnim mult mai bine. Corpul, în mare parte. Deci, dacă mergem să ne antrenăm, după care seara mergem la somn, ne trezim cu o stare mult mai bună, mult mai odihniți. Pentru că și eliminăm foarte... poate poți să ne spui tu, Paul, aici pe partea de neuro. Sunt studii interesante. Eu cel pe care îl citesc mereu l-am descoperit la Neuroscience Academy, la o școală pe care am făcut-o în Australia în regim online, cu o doamnă neurocercetător numită Sarah McKay. Ea ne-a prezentat niște cercetări în care arăta așa, apropo de alea 5 zile de care vorbeai tu, că oamenii care au făcut mișcare între 3 și 5 iterații pe săptămână de exercițiu fizic timp de 45 de minute, care se pare că pe medie e sweet spot-ul, e zona ideală pentru a reduce încărcarea mentală, fiind în contextul unei școli despre psihic și creier. Nu se uitau la beneficii fizice așa mult, dar 3-5 iterații de mișcare a câte 45 de minute pe săptămână reduceau cu până la 1/3 nivelul de încărcare mentală. Și aici are tot sensul, că noi, de când lumea și pământul, cel puțin de când există specia noastră, când trăiam amenințări și astea mobilizau hormon de stres, cortizol, adrenalină, felul în care mamiferele reușeau să își calmeze reacția asta de stres era mișcându-și corpul. Ori luptă, ori fugă, fight or flight reaction, dar în toate cazurile se mișcau. La noi, la oameni, dragilor, vedeți impulsul ăsta de a ne mișca pentru că începem să bâțâim din picior sau începem să batem din mână sau începem să ne foim în momentul în care crește nivelul agitației interioare pe filiera neuromodulatorilor ăstora și mișcarea, deși pe termen scurt crește adrenalina, deci când alergi produce activare simpatică, crește pulsul, crește rata respirației, crește glicemia, mai ales dacă efortul e intens, dar după aia, la câteva ore după, scad. Toate nivelurile astea ale hormonilor de stres scad și dai sentimentul organismului că ai scăpat de amenințare. Eram plin de tensiune interioară, m-am mișcat, ceea ce, repet, specia noastră și mamiferele în general au făcut o grămadă de sute de milioane de ani ca să se liniștească, trăim beneficiul ăsta și tot din cercetarea lor mai vreau să aduc în discuție o chestie care să leagă cu ce ne-ai spus tu. Nu vă gândiți că mișcarea asta trebuie să fie mă duc la sală și alerg și fac crossfit sau fac ceva foarte intens. Cea mai benefică formă de mișcare, Vlad, fac cu ochiul, e a doua de fapt. Cea mai benefică sunt sporturile populare, așa sunt definite în cercetare, o să aveți și slide-urile pe ecran suprapuse. Sporturile populare sunt astea de echipă, că au și componenta socială. Mă mișc împreună cu alte mamifere și să mă mișc și să fiu cu alții, sute de milioane de ani erau elemente care dădeau siguranță. A doua, cea mai benefică formă de mișcare e ciclismul. De-aia zic de Vlad, wink wink. De ce? Că înaintezi în spațiu cu mare viteză și dai psihicului sentimentul că lași în spate amenințarea și trebuie să depui și efort când înaintezi, că participanții de la cursurile de neurobiologia stresului ziceau dacă eu merg o decapotabilă foarte repede, nu se pune că trebuie să și depui efort fizic. Și în lista asta undeva în jumătatea inferioară, dar totuși cu efecte benefice, era mersul. Deci să mergi 3-5 iterații pe săptămână, ori 45 de minute, chit că vorbești la telefon, că te plimbi cu copilul, că nu contează contextul, reduce încărcarea mentală, cred, cu undeva pe la 20%. Era mersul 17-20, ceva în zona asta. Deci foarte multe beneficii. Aș vrea să te întreb, acum că am pus și fundamentul ăsta pentru stare psihică, cum ai recomanda, Andrei, să fie pentru un om care are 3-5 zile? Două scenarii, 1 cu 3, 1 cu 5. Cum ar arăta programul de antrenament pe care tu l-ai recomanda pentru stare de bine și sănătate pentru un om care are 30-45 de minute de 3-5 ori pe săptămână?
între cardio, mușchi, flexibilitate? În primul rând, spune-mi tu dacă ar fi necesar să vorbim despre mersul la sală sau pur și simplu să meargă, inclusiv să se recreeze în parc, să alerge, etc. Eu cred că avem în rândul privitori, adică știu că avem în rândul comunității Mind Architect și oameni care fac sport profesionist, inclusiv antrenori de fitness, știu că ne urmăresc, și avem și oameni care fac mișcare pentru că au nevoie să se păstreze funcțional și sănătoși. Deci hai să luăm mai întâi un scenariu pentru oameni care nu se duc la sală, n-au abonament, n-au greutăți, ce ai recomanda? Și după aia pentru oamenii care sunt un pic mai investiți în povestea asta, să duc și la sală, au acces la aparate, hai să facem două scenarii. Două scenarii. Ok. Putem începe atunci cu scenariul în care sunt oamenii care nu merg la sală. Mama cu tata. Bun, Pe perfect. ei cunoscut, ai lucrat și pe ei. Atunci aș putea direct să mă refer direct la ei. Da. Deci, dacă ar fi să lucreze de 3 ori pe săptămână, pe lângă toată treaba pe care o fac ei, la muncă, etc., asta nu se pune. Deci aici nu putem să încadrăm faptul că oamenii au parte de activitate. Putem să încadrăm că oamenii au parte de solicitare în zonele respective. Tușezi ideea asta. Deci, cum zice tata că el face mișcare că împinge mașina de tuns iarbă 2 ore o dată pe săptămână prin curte, nu o clasificăm la activitate fizică din registrul cerei de care avem nevoie pentru stare de bine, sănătate fizică, psihică. E mai bine că face asta decât dacă n-ar face-o, dar nu se pune. Ceea ce e o idee ce mie mi se pare că merită subliniată, că mulți oameni zic, eu am cărat sacoșe, am urcat scările până la etajul 3, gata. Exact. Deci nu. Bun. Deci nu Pe putem lângă să o asta. considerăm ca activitate fizică. Ca să nu facem lucrurile foarte complicate, inclusiv pentru oamenii care nu au noțiuni în cum să mă apuc, ce să fac și așa mai departe, mișcările de bază ar fi un start foarte bun pentru ei, pe care le-am enumerat acum câteva minute. Deci inclusiv să facă abdomene, să facă flotări, să improvizeze flotările pentru oamenii care nu poate să stea în poziția de flotare, spre exemplu, să poată stea în genunchi, să le lucreze. Pe lângă asta, inclusiv alergarea este bună între 5-10 minute, aș spune. Ok, vreau să te întreb și cum să le repartizeze între exerciții care solicită musculatură, cum sunt flotări, abdomene, genuflexiuni, cardio, cum ar fi alergat, înnotat, mers alert, mersul poștașului sau cum se numea, și dacă recomanzi, că de asta n-am vorbit mare lucru, ceva pentru flexibilitate, stretching, lucruri de felul ăsta. Este foarte util ca fiecare persoană să înceapă cu încălzire. Apoi, după ce facem încălzirea respectivă, putem să stabilim că lucrăm diferite grupe musculare. Putem să începem să încadrăm, spre exemplu, 3 grupe musculare. Dacă nu putem să mergem la sală, putem să lucrăm. Partea de picioare este foarte utilă și foarte la îndemână pentru persoanele care nu pot să beneficieze de acest lucru, deci se pot face genuflexiuni, se pot face fandări, pe care de asemenea tot aici o să le vedeți. Mai departe putem face... Vreau să te întreb ceva, îmi pare rău că întrerup, sper că nu vă enervez prea tare, dar sunt multe chestii utile de la Andrei. Dragul meu, poți să ne zici 2 vorbe scurt, de ce e util să lucrăm picioare și fesieri, nu doar dacă vrem să arătăm bine în costum de baie sau ceva de felul ăsta. Eu am fost, ca bărbatul român care face brațe, biceps, triceps, piept, că asta se vede și aici. Eu am înțeles cât din problemele mele se datorau și faptului că nu am la fel de mult lucrată zona inferioară a corpului. Poți să ne spui de ce ajută și 2-3 recomandări, că tot ai adus în discuție genuflexiuni și cu fandări. De ce e util să lucrăm în zona aia? La ce ajută? Primul rând, zona noastră, bazinul, reprezintă și centrul de greutate al corpului și de acolo, în zona respectivă, chiar și puțin mai sus, avem foarte mulți mușchi stabilizatori. Deci, în mare parte este util să lucrăm partea de musculatură fesieră, picioare, le spunem noi, în termen popular, Bun. sală, etc. Da, picioare, fesieri. Picioare, fesieri, exact. Tocmai pentru a
oferi mult mai multă stabilitate corpului și echilibru, aș putea spune. Bun, la mine simplificat de altfel, cât de mult posibil, ca să nu introducem foarte mulți termeni științifici. La mine, de altfel, durerile alea îngrozitoare nu veneau de la coloană, veneau de la un mușchi numit pătrat lombar. Da, pătratul care lombar. Poate îl și avem pe ecran dacă ne poți da o imagine. Sigur. Care participă la stabilizarea corpului la aproape orice mișcare. Deci chit că mă ridic pe scaun, mă duc mai în față, mă las pe o parte, mă împiedic, dau peste o bordură proaspăt pusă în București, că oricum mai aveam nevoie de un rând. Acum e campania de planta borduri, când înregistrăm noi asta. Mușchiul ăla practic participă la tot. De-aia mă apucau crizele și când mă plecam, și când, nu știu, mă lăsam pe spate sau fandam, și nu mi-a trecut în viața mea prin cap, nu știam că există, dar nu mi-a trecut prin cap să-l lucrez vreodată. Și atunci, practic, picioare, fesieri, abdomen și spate, chit că nu se văd la fel de mult ca brațe, piept și așa mai departe, sunt fundația pentru stare de bine și sănătate, înțeleg. În mare parte, da. Perfect, ne întoarcem la program. Deci avem alea 3 iterații deci pe săptămână, putem lucra, o zi. Lucra o zi de picioare. Bun. Exact. În cazul în care vă simțiți că aveți foarte multă energie, nu vreți să o consumați neapărat pe exerciții sau a vă uita prin casă, puteți inclusiv să ieșiți afară, să alergați sau să mergeți cu bicicleta tot la fel, între 30 și 45 de minute, și ca să puteți să și diversificați exercițiile respective, puteți să faceți 5 minute de alergare mult mai rapidă sau pedalat mult mai rapid, după care să ne întoarcem înapoi la o mică relaxare și să diversificăm, să nu ne plictisim cu exercițiile pe care le facem. Pentru că plictiseala în exerciții e o problemă foarte care des duce la întâlnită. Demotivare. Da, și la demotivare. Și la abandon. Exact, finalmente. de foarte multe ori, da. Ok. Iar în ultima zi putem lucra și partea superioară a corpului. Eu acum știu că poate, deși nu avem acces la sală, putem achiziționa niște gantere sau niște greutăți de absolut oriunde doriți dumneavoastră. Important este să avem greutățile la îndemână în care putem să lucrăm exerciții de biceps, exerciții de triceps, exact. Putem să le și arătăm pe ecran. Pentru partea pectoralilor putem să lucrăm, flotările sunt cele mai la îndemână când și suntem acolo, în casă. Andrei, două mențiuni din ce am învățat de la el. Am înțeles așa că din circumferința brațului, pentru cine își dorește și beneficii estetice, tricepsul e cam 60% din este ce oferă cea mai mare proporție a Bun, deci pentru volumului frații brațului. mei bărbați români care vreți brațe rotunde, uite Vladimir și arată acum. Deci vineri seară nu se lucrează biceps, se lucrează triceps. Triceps, da, înainte de mers în oraș. Deci tricepsul dă 60% din grosime, din circumferința brațului. Din volumului brațului. Ziceai de flotări pentru pectorale. Acolo am aflat că avem 3 mușchi, da? Superior, medial sau median sau cum se numește, și inferior. Da, putem lucra capul superior, mijlociu și inferior. Și aici, rapid, pentru oamenii care vor tot așa, nu neapărat pentru apărut în reviste ca model, dar dacă vreau să le lucrez pe toate, că toate ajută, presupun, când ridic copilul. Ne dai exemplu de un exercițiu, 2 pentru fiecare dintre ele, superior, mijloc și... Foarte scurt și la obiect și chiar la îndemâna voastră. Flotările pe orice plan plat lucrează zona mijlocie, flotările pe plan înclinat lucrează partea superioară a pectoralului, iar flotările pe plan declinat, să zicem că avem picioarele mai sus, mâinile pe sol și facem flotări, lucrează partea inferioară. O singură idee mai am. Dacă sunt oameni care, Andrei, merg pe scenariu și mai pesimist, că aud dialogul interior a mulți oameni care ne privesc, eu n-am timp nici măcar eu n-am 3 zile pe săptămână, am copii, am job, n-am. Dacă am avea 1-2 zile de weekend, să spunem, în care ne mai aplecăm un pic și asupra relației cu corpul... Da. Pe ce ar fi ideal să se concentreze? Presupunând că nu poate să facă tot ce ai descris, te întreb, din toată experiența ta, din tot ce vezi în clinică, din tot ce ai văzut la pacienți,
care sunt cele mai nevralgice zone la români și pe ce ar merita să ne concentrăm cel mai tare? Cel mai des întâlnim probleme în zona lombară și în zona cervicală. Asta în zona gâtului. Ok, deci aici și lombar. Pentru că sunt foarte multe persoane care stau la birou și odată ce stau la birou, poate o perioadă foarte lungă de timp sau pentru persoane care la început nu au parte de dureri, dar cu cât stau mai mult la muncă, săptămâni întregi, sunt lucrați în plus la muncă, stai peste program și așa mai departe, pot apărea diferite disconforturi. Deci, în cazul în care aveți nevoie să vă mai dezmeticiți gâtul sau zona lombară, puteți avea chiar la final, o să vorbim și despre asta și o să aveți ilustrate și niște exerciții de stretching ca să putem să întindem zonele respective, dar întorcându-le la întrebarea inițială, dacă am avea o zi, două pe săptămână, în weekend, de fapt, în care să lucrăm, eu aș și spune că am putea face câte un exercițiu pentru fiecare grupă musculară, astfel încât să putem să lucrăm corpul ca un întreg. Deci nu este tocmai ideal, dar e mult mai bine decât a nu face absolut nimic. Și pentru unele grupe. Exact. Deci ar fi util să lucrăm măcar un exercițiu pentru fiecare grupă musculară. Și nu neapărat să lucrăm fiecare mușchiuleț în parte, ci totul ca un întreg. Deci asta ar fi indicația mea. Nu e ideală, dar mult mai bine decât nimic. Bun. Care cred că e scenariu pentru mulți dintre noi. Andrei, uite, ai povestit adineauri de flotare, dacă nu putem să stăm în poziția de flotare, putem să coborâm în genunchi și aș vrea să te întreb puțin legat de postură și anume ce înseamnă postură corectă. Că mie mi s-a întâmplat, de pildă, în repetate rânduri să primesc sfaturi din astea de genul când cobori în genuflexiune, n-ai voie ca genunchii să depășească degetele de la picioare sau când cobori în flotare, n-ai voie să faci hiperextensie lombară, trebuie să-ți aduci tot corpul cu tine înapoi sus. Și întrebarea e cum arată postura corectă și cât de riguroase sunt regulile astea, de fapt. Cred că e un subiect foarte sensibil în lumea noastră medicală, posturologi, etc. Standard. Postura corectă arată cumva ceva de genul stăm drepți, umerii înapoi, privim drept înainte, picioarele trebuie să fie, dacă stăm jos, spre exemplu, trebuie să fie aliniate la 90 de grade, să avem coatele să fie și ele tot la 90 de grade ca să putem lucra. Însă, din punctul meu de vedere, nu o să poți să stai de fiecare dată în pozițiile respective. Adică nu cred că am văzut în viața mea și dacă există cineva în lumea asta, abia aștept să cunosc, care stă ideal cu postura și așa mai departe. Din punctul meu de vedere, da, există un standard de postură, dar nu putem să-l avem în majoritatea timpului și e o temă foarte interesantă pentru că și chiar vă invit și pe voi, cei de acasă, dacă vreți să stați în această postură ideală. Dacă am stat drepți, inclusiv pentru un minut, în postura ideală respectivă, în care ținem și abdomenul încordat, stăm și drept, stăm și cu umerii trași înapoi, într-un minut aproximativ o să simțim oboseală, disconfort. Asta pentru că noi activăm foarte mulți mușchi ca să stăm în acea postură și ce se întâmplă la companii sau în general cu oamenii care stau la birou e să se cocoșeze după. Asta pentru că musculatura simte nevoia să se relaxeze. Da, exact. Noi așa ne relaxăm. Și aș spune că, referitor la exerciții, da, sunt tehnici care trebuie făcute corect în privința îndreptărilor, flotărilor, ca să nu punem presiune greșită pe articulații, mușchi, etc. Dar pentru oamenii din viața de zi cu zi, ceea ce aș oferi eu ca sfat ar fi în felul următor. Haideți să nu stăm foarte mult în poziții vicioase sau cum stau alții pe canapea acasă când ajung, haideți să ne întindem picioarele pe masă, stăm o oră, două, așa că e o poziție confortabilă. Sau mult într-o parte, eu mă observ stând în general sprijinit pe cât o laterală, ok? Sau sprijinit pe o laterală. Ideea e să
deși ne punem în pozițiile respective, haideți să încercăm să nu stăm chiar atât de mult, adică mai mult de 5 minute putem să schimbăm poziția, putem să ne mai ridicăm, foarte important ar fi să ne ridicăm, să ne mișcăm măcar pentru 1 minut, 2, pentru că mișcarea e esențială pentru corp, chiar și pentru cele mai mici lucruri. Oamenii când vin la fizioterapeut și află că au o problemă musculoscheletală, nu le vine să creadă, pentru că nici măcar nu este adresat de multe ori acest aspect. Și unii chiar poate să nu creadă că o asemenea problemă și să caute mai departe, să sape mai adânc și să găsească alte probleme, care poate nu sunt cauza lor. Dar cam ăsta ar fi sfatul meu, ca și concluzie. Dacă stăm la birou foarte mult timp, da, este în regulă să stăm drepți în postura ideală, putem să stăm și cocoșați, important e să limităm pozițiile la cât mai puține minute și să ne mișcăm, să ne ridicăm de pe scaun, să ne mișcăm. Bun. Există vreun semnal pe care ni-l dă corpul? De pildă, mie mi se întâmplă ca dacă stau așa, după o anumită perioadă să apară disconfort chiar și în poziția asta. Și vreau să te întreb dacă există vreun semnal pe care ni-l dă corpul că ar trebui să ne întoarcem la spate drept, postură corectă, sau mai degrabă ne punem ceasul să sune odată la 5 minute să ne obișnuim să facem reglarea asta? Cred că ar deveni foarte stresant pentru absolut orice persoană să, după ce că avem atâtea griji, să mai stăm să ne și setăm alarma din 5 în 5 minute, ne enervăm și colegii, poate că... Și îndreaptă și spatele. Și îndreaptă și spatele, da, Venind de ce să nu? ne pleznească pe noi, să ridică să... Exact, deci... corpul o să ne ofere semne în momentul în care o să simțim disconfort, de orice natură, fie că încep să simt o durere când stau într-o anumită parte sau simt că se întinde foarte mult partea opusă, dacă stau, spre exemplu, către stânga, să încep să simt că se întinde foarte puternic partea dreaptă a corpului, a trunchiului, ca să spunem așa. Și întotdeauna, da, este foarte important să ne ascultăm corpul. Și la fel cum am și spus, totul se rezumă la repoziționare. O să simțim că avem nevoie de o repoziționare sau corpul o să o facă automat pe pilot automat. Eu aici simt să zic o idee apropo de relația cu corpul. Dragilor, noi avem o rețea numită Salience Network. În română nu vine o traducere perfectă, dar așa rețeaua e. lucrurilor prezente. Mulțumesc. Motiv pentru care preferăm engleza. Mă rog, rețeaua lucrurilor prezente din creier, la care participă câteva regiuni, 2 din ele se numesc cortex cingulat anterior și cortex insular plus amigdale ocazional, dar mă refer mai ales la primele 2, fără toată partea asta de neuroanatomie. Asta e rețeaua care ne ajută să ne observăm propriile stări corporale. Zic asta de ce? Noi trăim într-o cultură unde, sigur, și din cauza multă suferință emoțională, învățăm să ne cam deconectăm de la corp, pentru că emoțiile trăiesc în corp și atunci o variantă când trăiești emoții la care nu mai vrei să te conectezi este deconectezi de la corp. Rețeaua asta devenind din ce în ce mai tăcută. Pentru a putea face ce descrie Andrei și ce a întrebat Luciana, e util să facem body scan-uri. Asta e un tip de meditație în care poți pur și simplu să închizi ochii și să-ți concentrezi atenția pe vârful degetelor de la picioare, după care pe tălpi, după care pe gambe, după care pe genunchi, după care pe, cum se cheamă Andrei, coapse, quadriceps, abdomen și tot așa. S-ar putea în timp ce urmăriți să ziceți, lasă-mă cu meditația transcendentală, cu bivolarul, ce e asta? Dragilor, sunt studii nenumărate și fac trimitere cu precădere la munca Taniei Singer, care e un neurocercetător german, care arată că dacă poți să-ți simți mai bine propriul corp, deci dacă ai o relație mai bună cu propria corporalitate, poți să simți și stările altora mult mai bine, deci are și un efect în empatie, iar fără conștientizarea tensiunilor mai mari pe o parte, mai mici pe alta, deci fără relația asta bună cu corpul, e foarte greu să vezi semnalele de alarmă. Eu aș fi putut să evit să rămân paralizat pe scaun la Olimp dacă aș fi devenit mai conștient, iar simt rece în zona aia a spatelui, iar simt multă tensiune. Când m-a ridicat azi din pat, mă durea numai când m-am ridicat, dar eu pe astea toate le-am ignorat, fiind foarte focalizat pe am treabă, sunt în vacanță, hai la masă, hai la plajă, până când la un moment dat corpul dă semnale pe care nu le mai putem ignora, cum ar fi că nu mai poți să te miști. Deci de asta insist un pic pe
efortul proactiv de a construi o mai bună relație cu propriul corp. Subliniez și să leagă și de următoarea întrebare, mai ales în contextul în care noi avem o oră de sport pe săptămână și la aia facem matematică sau fizică sau altceva. Ăsta e un dezastru național, e o problemă de siguranță națională, că avem o grămadă de oameni, inclusiv la noi dacă ne uităm în domeniul siguranței publice și poliție, jandarmerie, unde vezi ocazional oameni supraponderali sau oameni la care e evident că nu trăiesc o stare de bine fizic. E o problemă care se va tot amplifica. Și Andrei, ne-am făcut o idee așa despre cât de importantă e mișcarea, despre faptul că trebuie să lucrăm corpul ca întreg, nu să localizăm pe anumite grupe musculare care ne plac nouă estetic, cum să văd și atât. Contează echilibrul ăsta între lucru pe mușchi, care susțin întreaga funcționare a organismului, cardio, sistemul cardiovascular și flexibilitate, elasticitate, care iară ajută. Vreau să te întreb așa, dacă eu sunt un părinte sau poate un adult care fie consider să-mi dau copilul la un sport, să-l încurajez să testeze ceva sport, fie eu mă gândesc să mă apuc de un sport nou, ca activitate de weekend, există sporturi recomandate pentru stare de bine, sănătate fizică? E ceva ce mai degrabă îi spune, băi, uite, ăsta e mai potrivit decât ăsta sau evitați-l pe ăsta că s-ar putea să producă mai mult rău decât bine? În cazul în care există diferite afecțiuni ale omului, poate, dar atunci ar fi indicat să spunem că sportul ăla ar beneficia mai mult ar aduce beneficii mai mari față de celălalt, dar e foarte greu de spus, inclusiv ca și caz general, haideți să faceți aia dacă aveți aia. În mare parte, la noi în România, înotul e recomandat absolut peste tot. Bun. Te doare spatele, fă not, te doare fă not. Înotul te ajută să te dezvolți foarte bine. Într-adevăr, înotul ajută să te dezvolți foarte bine, dar poate îmi doresc ca eu cel puțin am fost un caz. Eu cred că aveam 1,56 m în clasa a 5-a. Părinții mei au tras de mine, hai să facem un sport, Andrei, hai să facem un sport. În final am trecut prin karting, care mi-a plăcut foarte mult, nu s-a putut face mai departe, bugetul este foarte mare la karting, fotbal, care am văzut că nu am absolut nicio treabă cu el, dar am ajuns până la urmă la basket. Basketul m-a și ajutat să mă înalț foarte mult, cât s-a putut, de fapt. Că n-am 1,90 m. Cât au ajutat și genele, da. Cât m-au ajutat și genele, astfel încât să mai capăt încă 20 de centimetri aproximativ. Deci, fiecare sport aduce beneficiile lui. Basketul poate să te facă mult mai înalt, poate să îți facă un corp mai subțire. Masa musculară, de obicei, la orice atlet pe care îl vedeți, nu este depusă în timpul sportului, ci este o muncă extra pe care atletul o face, în sensul în care merge la sală să se antreneze cu diferite scopuri. Inclusiv Michael Jordan, până să-și fi câștigat primul lui titlu cu Chicago Bulls, nu a reușit să îl obțină tocmai din cauza faptului că el se și plângea de chestia asta. Oponenții mei sunt mult mai duri. Da. Așa că vara asta o să bag sală, o să fac masă musculară și o să fiu mult mai dur. Și ce credeți? A câștigat primul lui campionat. Documentar, dragilor, dacă nu l-ați văzut deja, The Last Dance, pe Netflix, despre viața și munca lui, și acolo sunt inclusiv cadre cum era când s-a apucat de basket, unde, sigur, avea talent, avea explozie, avea viteză, dar lipsea masivitatea necesară ca să fie competitiv acolo. Bun. Ne-ai zis înot, ne-ai zis basket. Am zis basket, atletism, mai ales că am început să lucrez și cu foarte mulți atleți în ultima perioadă, care sunt foarte încântat pentru chestia asta. Atleții se dezvoltă extraordinar de bine din toate punctele de vedere. Nu doar înălțime, ci și musculatură, pentru că ei la antrenamente sunt nu obligați neapărat, ci intră în ceea ce fac ei acolo. Trebuie să dezvolte și masă musculară și flexibilitate și deci e rotundă, da, bun. Așa, poate mă mai ajutați voi cu sporturi. Vreau să te întreb dacă sunt sporturi
pe care mai degrabă nu le-ai recomanda sau care, deși par benefice când e copilul mic, în viața adultă descoperi multe probleme ca urmare a practicărilor? Vorbesc aici nu pentru oameni care fac performanță, da. Vorbesc pentru oameni care fac sport în regim amator sau semi-profesionist, să spunem, fără să înțeleagă urmările de mai târziu. Atâta timp cât nu vorbim de sport la nivel profesional, în care în absolut orice sport se pot întâmpla accidentări din cauza intensității sau faptului că ești acolo în priză și vrei să câștigi. Dacă ne referim la sporturi, începem pe partea de amator sau semi-profesionist, dacă ar fi să fie ceva de evitat, nu aș putea spune neapărat. Singurul care îmi trece prin minte este, ca și risc, ar fi baseballul, în care există o supra-solicitare foarte mare pe umăr. Pe lângă asta, fotbal american, pe care, din nou, nu îl practicăm, dar avem rugby, în care, chiar și dacă jucăm ca și amatori sau semiprofesioniști, o să existe trânte, o să existe capete în gură în cazul în care ne cade casca. Deci, și chiar au fost și studii și chiar un film, nu mi-aduc aminte în momentul de față, dar o să aveți ilustrat titlul cu filmul, despre un doctor care a făcut foarte multe cercetări cu jucători de fotbal american care se loveau cap în cap în continuu și au dezvoltat diferite afecțiuni la nivelul sistemului nervos sau al creierului. Deci sunt sporturi care sunt cu risc, foarte deși dure, da, foarte dure. Vizibil. Iar dure. boxul cred că este evident. Să spunem că este, deși pare foarte frumos, este un sport din care poți și să mori în cazul în care nu ești antrenat corespunzător. Formula 1, box, bătăi, în mare parte. Asta de contact. Lucruri cu impact sau da. contact, exact. Okay. Contact. Exact. Ciclism. Vlad ne poate ilustra, putem să facem o serie de imagini cu căzături, cu lucruri pe care le-a trăit acolo. Bun, omule. Luci, sport dimineața. Sport dimineața, da, eu voiam acum să ridic o problemă controversată, adică lupta între două obiceiuri care sunt în principiu benefice ambele. Unii dintre noi, vorbesc pentru un prieten, adică și eu, facem sport foarte devreme dimineața, la ora 6. Pe de-o parte pentru că nu găsesc atât de mult timp în restul zilei, pe de altă parte pentru că pe mine mă energizează sportul la ora 6 dimineața. Da, motivațiile nu cred că sunt atât de relevante. Ce voiam să te întreb, Andrei, e ce facem atunci când asta intervine peste somn? Că mie mi s-a întâmplat de pildă în unele dimineți să mă trezesc la 5 și să zic, nu. Corpul meu nu vrea. În dimineața asta nu simte că poate. Am avut un sentiment de vină, dar am trecut peste, am ales să dorm. Întrebarea mea e, mai bine facem sport sau mai bine dormim? Care e mai benefic pentru organism? În primul rând, felicitări că te trezești la 5 dimineața ca să faci sport la 6. Dar eu n-aș fi putut și n-aș putea nici pentru pacienții mei să fac chestia asta. Poate foarte multă motivație în spate. Dar e foarte interesant ceea ce ai spus și anume faptul că corpul meu mi-a spus nu și m-am dus înapoi la somn cu un sentiment de vinovăție. Pentru persoanele care sunt energizate așa ca Luciana, să se trezească la 5 dimineața și să facă sport și să rupă de la somn, dacă pe parcursul zilei pe voi vă ajută, foarte bine. Suntem diferiți în tot ceea ce facem și dacă nu suntem persoane matinale, să ne trezim și să mergem imediat la sport, în continuare tot ar fi util să ne găsim în ziua respectivă ceva timp să facem activitate fizică. Pentru că beneficiile au fost enumerate mai devreme, sunt foarte multe beneficii și pentru persoanele ca Luciana, din nou, dacă ne trezim dimineața și învingem sentimentul ăla că nu mai pot, vreau să stau în pat totuși, dar parcă nu-mi vine să fac sport, dar totuși luptăm cu el și ne trezim și mergem să facem sport, motivația e
mult mai mare și parcă e un sentiment de învingător dis de dimineață. Care a fost primul lucru pe care l-am făcut, deși mi-a fost greu? Păi m-am trezit și m-am dus să fac sport. Aici mai fac o completare, Andrei, că de pildă eu de obicei nu sacrific somnul. Adică Foarte eu mă bine. culc la ora 10, 11, poate, deci în cel mai rău caz am vreo 6 ore de somn în nopțile în care merg la sport și sentimentul ăsta de sub nicio formă nu te ridici din pat să mergi la sport, mi s-a întâmplat să vină fie atunci când ziua anterioară fusese foarte, foarte solicitantă sau aveam o săptămână foarte solicitantă cu totul, fie dacă mă culcasem foarte târziu și aveam, 2 ore, 3 ore de somn la activ. Și atunci aș readresa întrebarea, e bine să sacrificăm pentru motivația că m-am trezit dimineața și sunt învingător și fac sport niște ore de somn sau mai bine dăm timpul ăsta de odihnă corpului? Din punctul meu de vedere, a la lung, nu. Dar e doar opinia mea personală, pentru că noi avem nevoie de un somn odihnitor tocmai ca să putem funcționa la capacitate maximă parcursul zilei, să facem diferite activități. Deci dacă se întâmplă să fie anumite zile în care a trebuit să sacrific somnul pentru sport, ok, dar de regulă ar trebui să existe echilibru între aceste două lucruri, pentru că inclusiv dacă ne trezim obosiți, exercițiile care ieri păreau ușoare pentru noi sau puteam să le ducem la o capacitate medie, poate v-ați întâlnit cu chestia asta. Nu știu, poate în momentul în care mergeți la sală, Absolut. astăzi, ieri am făcut cu 100 kg, împins bara la piept, dimineața asta când m-am trezit parcă mi-e greu și să împing 80. Tocmai din cauza faptului pentru că corpul poate nu a avut suficient timp să treacă prin tot procesul ăsta ca să fie ok și să poată să ducă activitățile la un nivel optim. Eu vreau să insist cu ceva din zona noastră, Luci, de cunoaștere, și anume treaba asta cu somnul, dacă îl neglijăm. Am vorbit și în episodul cu Ioana Stănescu, unde vorbeam despre copii, dar nu numai, și în episodul nostru cu De ce somnul îți poate salva viața, am făcut trimitere la Matt Walker de nenumărate ori. În timpul somnului, nu numai că apar procese benefice psihic, consolidarea memoriei, să curăță creierul de hormoni și așa mai departe, dar în timpul somnului, genele astea care funcționează pe ciclu noapte-zi, unele sunt active, altele sunt în stare de odihnă și, practic, dacă neglijăm somnul, dăm peste cap întreaga aparatură. Eu aș fi un pic mai ferm decât Andrei, iară, din zona pe care o înțeleg eu mai bine, și anume, nu numai că nu e sustenabil, dar poate în practica ta, Andrei, vezi oameni care neglijează refacerea sau odihna și se accidentează mult mai frecvent. Ceea ce, dacă mă gândesc și în cazul unui sportiv de performanță, un om care nu își permite să nu se ducă la următoarea competiție sau pentru care e foarte important să fie acolo, să bag un antrenament în plus mi-ar fi adus un beneficiu fizic, dar riscul pe care mi-l aduce lipsa de odihnă, pe criterii de neatenție, pe criterii de lipsă de timp pentru refacere, s-ar putea să fie mult mai mare decât beneficiul că am făcut și antrenamentul ăsta a 3-a zi, a 4-a zi, a 5-a zi. Eu aș spune din perspectiva asta, pentru stare psihică și stare de bine, somnul-i primul, sportul-i doiul, ca ordinea importanței. Acum, Andrei, tu poți să ne spui un pic și din lucru cu sportivi de performanță, că ei văzut și în stare de odihnă după ce s-au refăcut, ei văzut și când erau supra-solicitați, poate ne zici 2 vorbe de acolo. Chiar mă bucur că vorbim despre subiectul ăsta, pentru că anul acesta, de fapt, în vară, de regulă se întâmplă toate competițiile, fie că sunt ele la nivel municipal, național, european, mondial, etc. Mulți sportivi ajung în supra-solicitare fără să fi intrat în competiție, încă. Deci, vara asta, când am fost cu una din atletele mele să o văd la naționale, majoritatea sportivilor se plângeau de dureri, de supra-solicitare, de faptul că nu sunt odihniți și că nu mai pot. Și acum aș vrea să vă adresez chestia asta vouă, dragi antrenori. Haideți să nu supra-solicităm sportivul chiar înainte de perioada competițională, adică este bine să avem parte de
suișuri și coborâșuri în timpul în care vrem să facem performanță cu un sportiv, tocmai din cauza faptului că sportivul s-ar putea să ajungă în competiție și să înceapă să plângă că nici măcar nu poate să fie optim în momentul în care trebuie să ajungă pe primul loc, se bate pentru calificarea la europene, mondiale, jocuri olimpice, etc. Deci, din acest punct de vedere, da, ar trebui să existe o viață ordonată și disciplină foarte multe pe partea asta de viață de sportiv, în care el trebuie să știe cum să mănânce, trebuie să aibă antrenamentele aranjate optim, astfel încât corpul să poată să se refacă între zile sau între ore, pentru că în anumite zile au și 2-3 antrenamente pe zi. Și mai ales partea de odihnă. Dar, încă o chestie pe care aș mai vrea să o adresez pe tema asta, sunt foarte mulți sportivi la noi în țară care au performanțe mari, se întâmplă să aibă parte de o accidentare și sunt dați înapoi. Nu ar trebui să fie dați înapoi, nu ar trebui să fie priviți diferit în ochii antrenorilor sau în propriilor ochi, sau mai ales și al părinților, pentru că și ei sunt un factor care descurajează, din păcate, în mare parte. Poate să facă recuperare medicală copilul respectiv, poate să revină înapoi la forma inițială. Are nevoie doar de un plan personalizat pentru el și, de asemenea, ei inclusiv au foarte multă școală. Deci e o viață super solicitantă, ei trebuie să ajungă și la școală și la meditații, trebuie să-mi fac și antrenamentele, trebuie să mănânc, trebuie să mă și odihnesc. Nu că e doar full-time job. Cu un sistem nervos în dezvoltare, exact. Cu un sistem nervos care are nevoie de odihnă 10, 11, 12 ore pe zi, tocmai pentru că creierul se dezvoltă, dacă vorbim de copii. Da. Deci o ecuație complexă. Eu mă bucur că ai adus asta în discuție, pentru că atât în practica mea, poate și Vlad aici în spatele camerelor poate să confirme asta, la noi era faci până nu mai poți. Da, păi nu prea s-a schimbat foarte multe. Până nu mai poți să mergi și a doua zi când nu poți să mergi, ai antrenament iar pentru că nu, cui pe cui să scoate. Și nu exista stretching, care e foarte important. Da. Nici înainte, nici după. Adică la noi stretching-ul era ceva ce făceai ca să scapi cât mai repede să trecem la mingi. Deci echilibru, foarte important și în așa, cu o pantă ascendentă, volumul de cercetare care arată cu date că dacă n-ai parte de somn, echilibru, timp de refacere, te vei accidenta mult mai des, iar accidentările alea te trag înapoi mult mai mult decât dacă nu aveai 5 antrenamente 5 zile din 5, și aveai 4 zile din 5 și aveai o zi de refacere ca lumea. Da. Bun. Mai ales, sigur, aici noi am vorbit și pentru profesioniști, unde cred că asta e norma, dar și pentru neprofesioniști. Eu cunosc oameni care se duc la sală 5 zile din 5 pe săptămână, unde merită să-mi pun întrebarea asta, dar poate n-ar fi bine una din alea 5 să o petrec, să o investesc în odihnă sau în ceva care facilitează performanța. Bun. Încă un lucru pe care am uitat să-l subliniez, după fiecare antrenament, indicat ar fi să facem stretching. Mulțumim, Vlad. Mulțumim, Vlad. Andrei. Da, am uitat, am mers din atâtea subiecte încât am uitat să menționez. Deci da, se începe cu partea de încălzire, antrenamentul propriu-zis, stretching. Putem să mergem mai departe. Ne întindem mai departe. Ne întindem mai departe, ce frumos. Ne întindem ușor către segmentul ăsta de afecțiune, Andrei, dar voiam să-ți mai pun o întrebare tot din Registrul Stare de Bine. O să vină la pachet cu un exemplu despre afecțiuni din partea mea însă. Mama mea are o afecțiune neurologică, are un meningiom pe care l-am descoperit acum 3 ani de zile și în procesul ăsta de luare a deciziei, deci facem cu el, îl operăm, nu-l operăm, există alte forme de intervenție, îl ținem sub observație, ne împrietenim cu el, care e abordarea pe care o avem. Noi am decis să mergem către ideea asta de a lua mai multe opinii de la mai mulți medici. Am consultat 3 medici la momentul ăla, între timp până acum cred că sunt vreo 4 sau 5 cu care am vorbit. Ne-am ales un medic cu care am mers mai departe pe termen lung, dar ce voiam eu să spun e că
Spre bucuria mea, la momentul respectiv, absolut toți medicii cu care am vorbit au fost foarte deschiși la ideea că noi facem acum practic o formă de informare în care vrem să înțelegem cât mai bine care e situația, să luăm propria decizie. Și ulterior, în ăștia 3 ani, s-a mai întâlnit mama la un moment dat cu un medic neurolog care era nou în toată ecuația, nu-i cunoștea cazul și care a venit și a spus foarte categoric, dar de ce nu vă operați? Dar asta e o genul de afecțiune care ar trebui operată și deși noi trecuserăm prin tot procesul ăsta în care vorbiserăm cu mai mulți medici, am văzut-o pe mama că a avut un pic încrederea în propria decizie zdruncinată și a zis, da, poate că ar trebui totuși poate că fac o prostie. Acum, ce vreau eu să te întreb e o chestie despre care am citit de curând și în cartea The Myth of Normal pe care a scos-o acum Gabor Mate și în care vorbește despre rolul pe care îl are pacientul în relația cu medicul în propriul lui proces de vindecare sau tratare a unei afecțiuni și ce zice Gabor acolo e că noi avem foarte des tendința să ne uităm la medici ca figuri de autoritate, dacă zice medicul înseamnă că așa este, să trăiți și merg mai departe fără să verific cu mine în vreun fel și că ar fi util ca pacienții să fie actori principali chiar în procesele lor de vindecare. Și atunci aș vrea să te întreb cum putem noi să ne uităm la situația asta, adică ce ar putea să facă medicii poate diferit ca să nu mai transmită genul ăsta de mesaje sau panici pacienților, respectiv cum ar putea să se uite pacienții diferit la relația cu medicul și cu propriile lor procese de vindecare. Putem începe cu medicii mai întâi. În ceea ce noi ca și specialiști trebuie să înțelegem și la fel, oricine din domeniul medical este să înțelegem faptul că noi suntem acolo să ghidăm pacienții în majoritatea cazurilor, dar nu și să luăm deciziile pentru ei. Noi putem să informăm în privința cazurilor cu care se combat ei. Cum ai spus tu, că mama ta se confruntă cu un meningiom. Putem să îi dăm detalii în legătură cu ce înseamnă asta, ce este de făcut, de ce a apărut, dacă se mai retrage sau nu, meningiomul respectiv. Eu nu-mi permit să vorbesc mai departe despre cazul ăsta, că nu sunt pe partea de neurologie și neurochirurgie. Da. Exact. Însă dacă ar fi fost pe ramura mea, eu, cu un pacient care se confruntă cu diferite dureri, exact asta aș fi făcut. L-aș fi ascultat în primul rând, pentru că chiar există un studiu. În momentul în care noi întrebăm pacientul ce se întâmplă cu el, de ce a venit la noi, avem tendința să-l întrerupem în următoarele 7 secunde. Și, din nou, studiile arată și, de asemenea, că dacă am lăsat pacientul să vorbească, în cel puțin 2 minute s-ar opri. Poate e relevant ceea ce el ne comunică în primul lui aspect. Absolut. Poate nouă ni se pare total inutil că vine să ne spună am avut o ceartă cu soția, dar poate din cearta aia cu soția a apărut o durere sau s-a manifestat ceva. Deci este foarte important să ascultăm pacientul, ulterior să-l ghidăm noi cu întrebările de care avem nevoie și răspunsurile pe care le avem noi nevoie ca să înțelegem ce se întâmplă cu el în tot procesul ăsta de a îl asista, a îl înțelege și a îi oferi un plan de tratament corespunzător din punct de vedere al unui specialist. Eu nu am stat să întrerup pacienții și să le spun dintr-o diferită preconcepție, asta e, trebuie să faci X, în câteva minute cred că sunt disponibil pentru tine. Te operez azi, am 2 ore libere. Eu vreau să dau și o perspectivă psihologică despre asta. Cu cât un medic sau un specialist are mai multe experiențe, există riscul dat de cum funcționează creierul nostru, dragilor, să proiecteze foarte mult. Avem un episod întreg despre cum construiește creierul de fapt ceea ce noi numim realitate și acolo vorbim de ideea asta de filtre, că aducem mult din experiențe anterioare, din ce e magazinat în sistemele noastre de memorie, peste ce vedem la omul ăla, că vorbim de fizio sau kinetoterapie, de neurologie, neurochirurgie, e în natura noastră să proiectăm din experiențele astea trecute și atunci experiența e o sabie cu 2 tăișuri. S-ar putea ca la început de drum să fiu foarte deschis și permisiv la orice
situație, că n-am văzut sute sau mii de situații, s-ar putea, după ce am experiența aia de sute sau mii de situații, fără să vreau când aud 2-3 elemente să spun, e scleroză multiplă. Cum cineva foarte apropiat mie a primit pe la 20 de ani, i-a zis 80% probabilitate că ai scleroză multiplă, n-a avut, dar persoana aia, eu încerc să-mi păstrez, în ciuda faptului că mă enervează foarte tare genul ăsta de abordare medicală, încerc să-mi păstrez înțelegerea că e ceva ce se poate întâmpla oricui, la fel cum dacă ești bucătar și să tăia maioneza, poți să zici după ani de bucătărie că ok, s-a tăiat pentru că n-ai dat cutelul suficient de repede sau a fost prea cald sau prea frig sau nu știu ce. Mi-a zis un om care conduce o companie farmaceutică de la noi din țară, o firmă de farmă, mi-a zis că el recomandă, și nu vă recomand asta, dar pun informația pe masă, a zis că recomandă specialiști între 40 și 50 de ani, cu argumentul că până în 40 n-au văzut destule cazuri cât să fie foarte cunoscători, foarte knowledgeable, și după 50, poate și din ego, din sentimentul că sunt domn profesor, conduc catedra una alta, încep să proiecteze foarte mult și nu mai au răbdarea, prezența de care e nevoie. Noi o să ne aplicăm mai mult asupra zonei astea de neuroștiință și psihologie aplicate în sănătate. Nu vreau să deturnăm discuția cu Andrei pentru asta, dar e foarte important să rămâneți cu gândul ăsta că la urma urmei de deciziile legate de propria sănătate voi sunteți răspunzători. Ce poate să facă Andrei, un profesionist, așa cum am înțeles de la tine, e să vă explice toate opțiunile, să fie curios, să fie prezent, să vă asculte și contextul de viață psihologic, emoțional, economic, că toate astea contează rău de tot. Gabor Mate în cartea asta explorează și arată studii care negru pe alb arată legătura între, de pildă, statut financiar și sănătate fizică, cu cât la sută sunt mai predispuși la diabet sau la boli care țin cumva care au tangențe cu situația financiară, oamenii care sunt în clasa de jos sau mijloc sau sus, vorbește de legătura între rasă, discriminare și boli fizice, deci e altă conversație cu totul. Tu ai stat 2 ore cu mine să înțelegi și contextul de viață, nu doar unde mă doare la spate, și cred că ai făcut asta cu toți membrii echipei. Andrei a lucrat, cred că, cu Dorin, Dana, Dani, Vlad. Cu Vlad sigur, cu Alexandra, cu Luciana, nu știu 10 minute pentru că voia să afle o informație. .ochii.lovit. A fost norocul meu, deci nu fac asta în mod comun, dar a fost .ochii.lovit, a ajutat o informație și pe Luciana. Și acum, făcând încă o mică paranteză, noi stăm cu pacienții cât timp este nevoie. Deci nu e... Eu întotdeauna, ca și pacient, când am fost pacient, am fost presat de faptul că poate persoana din fața mea n-are suficient timp să îmi asculte toate lucrurile. Așa că mă grăbeam, spuneam tot ceea ce puteam și la final nu înțelegea oricum medicul nimic. Tot trecea la ceea ce concepuse el din prim plan. Asta a fost presiunea mea, vina mea, poate, în situațiile respective. Dar în general, noi, dacă putem să stăm să ascultăm pacientul și să luăm toate informațiile necesare de la el, 80% treaba e completă. Deci contează foarte mult prima interacțiune cu omul. Da. Așa poți și să-i câștigi încrederea și să înțeleagă că el este ascultat, că nu este privit ca pe o bucată de carne, ci ca un om cu probleme reale, fie că ele se întâmplă la un nivel mental, psihologic, nu știu cum putem să-i spunem, de diferite natură, orice tip de problemă, noi putem să le redresăm, putem să ne adresăm acestor probleme și să facem să fie mai bine. Înțelegând sistemul, nu doar manifestarea. Exact, înțelegând sistemul, nu doar manifestarea. Și uneori omul chiar pur și simplu vrea doar să fie ascultat. În mare Ceea parte. ce contează enorm, dragilor. Aveți un material pe mindarchitect.ro despre neurobiologia stresului, în care vorbim inclusiv despre legătura asta între gânduri, emoții și componenta de manifestare fizică, plus recomandăm cu mare, mare căldură cartea asta a lui Gabor Mate, The Myth of Normal, sau cartea When the Body Says No, sau cartea The Body Keeps the Score. Le găsiți pe toate mai jos la resurse. Bun.
cum ne-am atins borna de o oră și jumătate și știm că, creierul adult mai mult de o oră jumate fără pauză, cu speranța că ne-ați urmărit fără pauză, o oră și jumătate creierul adult nu duce, dragilor, ne apropiem de încheierea episodului ăstuia, cu promisiunea că vom avea altă conversație cu Andrei în care o să adresăm în zona asta de durere fizică, de condiții medicale, suferințe medicale și afecțiuni, plus cum ameliorăm lucrurile astea. Acolo o să vorbim despre pătratul lombar și restul prietenilor lui. Pătratul perfect. Spre finalul episodului ăstuia, în care eu sper că am reușit să conturăm cât de cât ce ar însemna o abordare informată de fizio și kinetoterapie pentru stare de bine și, dragilor, de ce apare episodul ăsta pe canalul Mind Architect, deși nu e Body Architect, ci Mind Architect, este că mind-ul ăsta locuiește într-un corp. Și dacă corpul lui e rău, minții nu prea are cum să-i fie bine, iar dacă minții nu e bine, nici relațiilor noastre și respectiv interacțiunilor noastre nu le va fi prea bine. Iubiți, eu zic să ne luăm niște concluzii fiecare dintre noi. Pentru mine, poate că cea mai importantă este că starea de bine la nivel psihic pleacă de la stare de bine la nivel fizic. E foarte greu dacă transportorul suferă să prospere mintea. Aș mai spune din zona mea de expertiză că mișcarea, mai ales în lumea în care trăim, e calea către mai multă energie psihică, mai multă stare de bine, dar și mai multă sănătate fizică plus psihică. Repet, într-o lume în care avem o oră de sport la școală și în aia facem matematică. Astea sunt două care au rămas aproape de mine. Mai zic și una foarte pământeană, nu principială, și anume fundația pentru starea de bine la nivel fizic pleacă de la picioare, fesieri și cor, nu biceps, triceps, umeri, piept, ce face bărbatul român, adică eu. Și astea sunt cele 3 idei cu care eu am rămas și care mă ghidează. Luci, ce zici? Mie îmi place asta cu Body Architect, Paul. Body Architect? Da. Facem un playlist la Andrei, o serie? MBR Architect și este Mind, Body și Relationships Architect, ca să acoperim tot trepiedul, nu? Da, bun. Arhitect, exact. Nu e o idee rea. Superb. Zic și eu ce mi-am luat eu pentru mine acasă. Prima idee cu care rămân de astăzi e că e foarte util să fim în contact cu corpul nostru, pentru că el, dincolo de regulile care există și care sunt utile și ar fi bine să le respectăm, el ne ghidează prin, de pildă la capitolul postură despre care am vorbit mai devreme, decât să ne punem ceasul să sune odată la 5 minute, mai bine verificăm cu corpul nostru, la fel și în procesele pe care le avem poate de vindecare ale unor afecțiuni. Și mi-am mai luat că, deși mișcarea fizică e extrem de importantă, e util să avem în vedere și alte aspecte precum ar fi odihnă, somn și că la fel dacă corpul la început de zi sau la final de zi ne zice că e prea obosit să poată să facă activitatea sportivă la capacitatea maximă sau cel puțin optimă, e bine să-l ascultăm și poate să ne luăm o zi de odihnă, de repaus. Deși am adresat diferite abordări în ceea ce ar însemna să facem sport, dacă avem 3 zile la dispoziție pe săptămână, 5 sau chiar una, aș vrea să rețineți următorul lucru și anume că acestea au fost niște informații generale care pentru unele persoane se aplică, pentru altele nu, și că ar fi util să luați legătura cu un fizioterapeut, un kinetoterapeut, care să poată să vă facă un program personalizat care să vă atingă nevoile dumneavoastră. Ceea ce aș vrea eu să mai ilustrez în conversația pe care noi am avut-o, mai ales către ascultători, ar fi în felul următor. Nu încercați să faceți lucrurile perfect, în special cu postura, să avem de fiecare dată postură perfectă și așa mai departe, ci mai mult aș pune accent pe mișcare, să avem o viață echilibrată în care să includem și mișcarea și chiar dacă, după cum a spus și Paul, că încă nu am intrat în mai multe lucruri medicale în care adresăm durerile și așa mai departe și ne-am axat mai mult pe starea de bine, să facem loc
în programul nostru aglomerat, în orele de muncă pe care le petrecem la nesfârșit pentru cineva sau pentru noi înșine, să facem mișcare. Și pe lângă asta să existe o odihnă. Și cred că cu asta am spus tot, în mare parte. Foarte Pentru multe starea de lucruri au bine. fost, pentru starea de bine. Lucrurile deja au fost adresate și sper că au fost foarte multe informații de valoare pe care să le luați acasă în bagajul vostru și să le aplicați în viața de zi cu zi. Din finalul făcut de Andrei, puteți să încercați să-i citiți și profilul PCM, desigur, cu informații de valoare pe care să le luați acasă în viața de zi cu zi. Iubiți, am terminat prima conversație cu Andrei Alexandru Anca. O să mai avem cel puțin una în care intrăm în partea asta mai, nu știu cum să-i zic. Dacă acum am vorbit despre cum păstrăm și menținem starea de bine, o să vorbim despre cum ne recuperăm după ce am trăit chestii mai nasoale. Andrei, unde te găsesc oamenii? Pe ce medii? Dacă cineva vrea să ia legătura cu tine sau vrea să facă o vizită la clinică, eu am zis Recondition, e locul unde ești acum plus practica ta personală, dar în social media sau cum dau oamenii de tine? Păi pe social media o să găsiți ilustrat pe ecran, ne putem vedea pe Instagram, pe Facebook, cât și pe e-mail. Perfection, îți mulțumim. Eu vă mulțumesc. Dragilor, până la următorul episod vă dorim să fiți bine și la cap și la corp și la suflet și să ne revedem cu drag și spor la următoarea conversație cu Andrei. Mulțumim mult! Vă vom arăta niște exerciții pentru stretching care vor fi foarte utile pentru cei care lucrați la birou sau cei care aveți o viață care vă cere să stați foarte mult pe scaun. Și exercițiile acestea de stretching au ca și scop întinderea musculaturii din zona pe care dumneavoastră puteți să o simțiți fie blocată, fie mai rigidă, și exercițiile arată cam așa. Vom merge în primul rând să le arătăm pentru zona cervicală. Colegul meu Vlad va face demonstrațiile. Vlad, primul exercițiu o să fie cu bărbia în piept, te rog. Ambele mâini le împerechem și le ducem la nivelul cefei. Iar de aici lăsăm coatele să cadă înainte. În poziția aceasta o să stăm aproximativ 30 de secunde. Este indicat să repetăm exercițiul acesta de 3-4 ori și să avem o pauză de aproximativ 15-20 de secunde. E ok, Vlad? Mai departe, următorul exercițiu pe care puteți să-l faceți va fi cel pentru extensia cervicală. Vlad, dacă poți să duci tu capul pe spate, să demonstrezi. Și de aici să pui ambele palme la nivelul bărbiei. Bun. Din această poziție vom crea un alt tip de stretching pentru zona cervicală. Și în poziția respectivă trebuie să stăm aproximativ 30 de secunde. Vom repeta de 3-4 ori exercițiul respectiv și vom avea o pauză de 15-20 de secunde între seturi. E suficient, Vlad? Pentru următorul vom face înclinarea către dreapta a zonei cervicale și o să te rog să-ți pui și mâna dreaptă peste cap, la nivelul ăsta. Perfect. În poziția aceasta, ca de fiecare dată de până acum, o să stăm aproximativ 30 de secunde. Vom repeta de aproximativ 3-4 ori și vom avea o pauză de 15-20 de secunde între seturi. Același lucru poate să fie repetat și pe partea opusă, deci înclinare pe partea stângă. Ne vom folosi de aceleași metode, cu o precizare, o greșeală comună la majoritatea oamenilor. Vlad, lasă umărul moale. Este indicat să avem umărul moale în momentul în care efectuăm exercițiul respectiv, iar ca număr de seturi, repetări, pauză rămâne exact același ca cele de dinainte. Gata, Vlad? Și ultimele două exerciții pe care le putem recomanda pentru partea cervicală ar fi rotația către dreapta, Vlad. Și dacă simțim nevoie de un stretching adițional, putem să punem palma stângă la nivelul bărbiei și să împingem. Sau pumnul, cum dorești tu.
Bun. Ca și număr de seturi, repetări și pauză, exact ca cele de dinainte și același lucru îl vom face și pe rotație către partea stângă. Perfect. E suficient, Vlad. Acestea au fost unele dintre exercițiile pe care puteți să le faceți cu ușurință la birou sau puteți să le faceți în momentele în care simțiți gâtul tensionat, fie că este de natură că el e înțepenit sau simțiți vreo tensiune musculară, nu contează. Ideea este să vă poată oferi un confort mai departe după ceea ce efectuați exercițiile respective. Vom continua cu exercițiile de stretching pentru zona toracală. La fel cum am spus și la cele pentru zona cervicală, aceste exerciții sunt menite să întindă musculatura din zona respectivă și să ofere un confort mult mai mare față de rigiditatea pe care o experimentați în momentul de față sau orice alt tip de blocaj în zona respectivă. Vlad, pentru primul exercițiu, poți să ții mâinile la nivelul pieptului, de o parte și de alta, perfect, și de aici să ne aplecăm numai din torace. Până simți că se întinde perfect. Bun, în poziția respectivă o să stăm la fel ca la celelalte exerciții de stretching, aproximativ 30 de secunde. Vom face între 3 și 4 seturi din exercițiul acesta și avem 15 sau 20 de secunde pauză între seturi. Vom rămâne în poziția respectivă până simțim un stretching la nivelul toracelui, care poate să fie încă de sub zona cervicală, undeva cam până aici, doar ca și punct de reper. Bun, Vlad, suficient. După care o să mergem în extensie toracală. Atenție, în momentul în care facem exercițiu de extensie pentru zona toracală, nu trebuie să mergem cu totul, inclusiv să activăm partea lombară ca să mergem cât mai mult. Zona toracală e puțin mai limitată de atât, deci chiar și dacă mergem ca și grade de mișcare cât merge Vlad, e totul în regulă, trebuie doar să simțim că se întinde zona respectivă și că simțim că se activează musculatura respectivă. La fel, vom rămâne undeva între aproximativ 30 de secunde. Vom efectua 3 sau 4 seturi în funcție de preferința fiecăruia și avem 15 sau 20 de secunde pauză între seturile respective. Era prea întins. Și să nu rămâne să vă întindeți prea mult. Mai departe, înclinarea, Vlad, în partea către dreapta, către stânga, cum dorești tu? Stânga. Înclinarea, din nou, o să avem aproximativ 30 de secunde în care vom rămâne în poziția respectivă. Vom avea 3 sau 4 seturi, după preferința voastră, și 15 sau 20 de secunde pauză între seturi. Și la fel putem să facem și pe partea opusă. Același număr de seturi, repetiții, etc. Poți să revii, Vlad. Și pentru ultimul avem rotație către stânga și către dreapta. Bun. În această poziție o să rămânem din nou, la fel cum am vorbit și pentru celelalte exerciții, 30 de secunde aproximativ, 3-4 seturi și 15-20 de secunde pauză. Vlad, poți să te întorci pe partea opusă. Același număr de seturi, repetiții, etc. Vlad, poți să revii înapoi. Și gata. Acestea sunt o parte din exercițiile pe care puteți să le faceți din nou cu ușurință la birou sau oriunde doriți dumneavoastră, atâta timp cât simțiți tensiune în zona toracală. Și asta e. Continuăm cu exercițiile de stretching pentru partea lombară de data aceasta,
ca de fiecare dată, după cum v-am obișnuit și cu celelalte exerciții de stretching, repetările, seturile, secundele în care rămânem în poziția respectivă o să fie aceleași, inclusiv pauza. Vlad, pentru primul exercițiu ne aplecăm cât de mult putem. Ca și punct de reper trebuie să ne ducem cu vârfurile de la degetele de la mâini către sol, către vârfurile degetelor de la picioare. În cazul lui Vlad, până pe podea. Majoritatea dintre noi poate nu o să ajungă până acolo, nici măcar eu. Nu este obligatoriu să ne forțăm să ajungem cât de jos posibil. Vlad poate să o facă cu ușurință. Vlad, poți să te ridici. În momentul în care facem exercițiul acesta de stretching, e important să nu îndoim genunchii și să-i menținem cât de drepți posibil, să nu forțăm mișcarea respectivă și, de asemenea, în momentul în care revenim din poziția respectivă, să nu revenim brusc, nu brusc cum a făcut Vlad acum, ci să revenim cât mai lent din poziția respectivă. Bun, mai departe o să mergem în exercițiul de extensie pe care îl avem pentru partea de stretching. Deci, Vlad, mâinile în șold și mergem cât de departe posibil pe spate. Ok. De asemenea, din nou, nu o să îndoim genunchii, o să rămână cât de drept posibil pentru exercițiul respectiv. Rămânem 30 de secunde. Vom efectua de 3-4 ori exercițiul respectiv și cu 15-20 de secunde pauză între seturile pe care le-am propus mai devreme. Poți să revii înapoi, Vlad. De asemenea, pentru absolut toate exercițiile de acum, nu există o regulă să ajungem până la capătul de mișcare. Pentru anumite persoane, în funcție de dificultatea pe care o întâmpină la nivelul coloanei, poate să meargă 5 grade, poate să meargă ca și un sportiv de performanță care face gimnastică până la maxim, dar nu este obligatoriu să ne forțăm să mergem cât mai departe de atât, ci până simțim că se întinde zona respectivă. Bun, mai departe o să avem exercițiul de înclinare. Vlad, poți să rămâi cu mâna stângă în șold și cu mâna dreaptă o să ne înclinăm la maxim din partea lombară. De regulă, stretching-ul se simte pe partea opusă înclinării. Deci dacă Vlad se înclină pe dreapta, noi trebuie să simțim un stretching pe stânga. Pentru unii dintre voi e posibil să simțiți și o oarecare durere. Nu trebuie să vă speriați de durerea respectivă. Vedeți dacă trece în urma stretching-ului respectiv. Vlad, poți să revii înapoi. În cazul în care nu trece, puteți să consultați mai departe partea de kinetoterapie sau medicul de recuperare medicală. De regulă sunt niște mușchi care se întind în zona respectivă, dar pentru cei care doresc să se investigheze mai departe, ar fi recomandat să se ducă la medic sau la o evaluare musculoscheletală din partea kinetoterapeutului. Bun. Și în partea opusă, Vlad? Perfect. Același număr de repetări, seturi, secunde în care rămânem în poziția respectivă și, de asemenea, secunde de pauză. Poți să revii, Vlad. Vlad l-a durut puțin în momentul de față. Bun. Și ultimul exercițiu pe care îl avem este de rotare către dreapta la maxim sau către stânga la maxim. În momentul în care efectuăm exercițiul respectiv, șoldurile nu ar trebui să se ducă odată cu trunchiul, ci trunchiul trebuie doar să meargă singur, bazinul rămâne pe loc, nu ajută la mișcarea respectivă. Bun. Poți să te întorci, Vlad, către mine. Perfect. Bun. Acestea ar fi cele 6 exerciții de stretching pe care putem să le facem la nivelul coloanei lombare. Bineînțeles, sunt mult mai mult de atâta, dar ceea ce este la îndemână, mai ales pentru cei care lucrează de acasă sau la birou, eu propun să le faceți pe acestea și întotdeauna când faceți exercițiile respective, nu vă grăbiți și nu bruscați mișcările.
Conținutul Mind Architect nu este destinat și nici nu trebuie interpretat ca fiind utilizabil pentru a diagnostica, trata, atenua, vindeca, preveni sau un alt mod a fi utilizat pentru orice boală sau condiție medicală. Nici nu trebuie considerat substitut pentru consultație psihologică sau muncă terapeutică.